Hai, dar nu este astăzi, mă. Trebuie să vină, mă. Mâine. Votăm tot aici, da? Am omor. Da, mă. Că săptămâna viitoare nu sunt. Ai buletinul nou? Nu, de la Virgil. Și să mă luat aparatul. Bună dimineața! Bună dimineața! Salute, bă, ce... Deci avem 20-30 de voturi. Bună dimineața! Avem 30 de voturi, nu? Gata. 30. Ce faceți, domnul președinte? Uite, întâmplător ne-am... De ce stați mai așa departe? Întâmplător. Să rămână. Ce faceți? Păi mergem... De ce? Nu avem contraargumente. Păi ce facem? Mergem? Da? Aici votăm. Aici votăm. Bună dimineața! Bună dimineața! Te cer scuze că vă întrerupem activitatea așa de... Pot vota și colegii acum? Pot, nu? Poftiți? Noi am început mai devreme activitatea. Unde merg? La doamnă. Gata. Să vă rugăm să intrați de 5. Ca să ziceți bine, da? Dau ștampila întâi sau? Dau ștampila, dacă să nu plec cu ea, da? Da. Și buletinul ăsta la voi. Nu, îl iau după asta, nu trebuie să-l iau după asta. Da. Și fără incident. La revedere. Că nu. Eu vă ascult. De acum... Acolo, dar mai fiu. Nu mai scrie. Nu era. Bine. Următor care? La dumneavoastră. Pixul meu nu vrea să funcționeze. Zic, pixul nu mai vrea să funcționeze. De ce? Da. Pentru ce ați votat? În primul rând, e obligația noastră să votăm și sfătuiesc pe toți să meargă la vot, e foarte important să votăm. În al doilea rând, cred că e important să votăm pentru un președinte care să ne unească. Și am avut dovada în cei 10 ani că am avut un președinte care n-a știut să facă acest lucru.
E obligația noastră să ne alegem un președinte care știe să ne unească, care știe să fie un factor de echilibru între toate instituțiile statului și ne dorim foarte tare un președinte care să fie familist, să fie un creștin bun, să fie un om care poate să asculte toate taberele și în speranța de a reda o imagine României în plan extern și chiar național. Dacă ai voie să filmezi.